weekendul 14-15 iulie, circuitul de la Zandvoort a găzduit cea de-a patra etapă a sezonului 2018 din Formula 3 European Championship. După Franța, Ungaria și Germania, a venit rândul Olandei să asigure weekendul de cursă, perioada de timp în care cele 24 de monoposturi au avut la dispoziție 3 manșe pentru a ataca pozițiile care asigură puncte în clasament. Am regăsit la lucru monopostul cu numărul 5 al scuderiei britanice Fortec Motorsport, pilotat de românul Petru Florescu, sportivul vâlcean care a făcut pasul către această clasă de putere abia din etapa a doua, consumată la Hungaroring. Este încă o perioadă de căutări în ceea ce privește reglajele și setările cele mai bune și se pare că etapa din Olanda a adus un ușor progres în evoluția lui Florescu Junior, începând cu a doua cursă, chiar dacă a încheiat calificările pe ultimul loc. Pilotul român a trecut linia de sosire pe 19 la capătul manșei respective. Runda calificărilor pentru ultima cursă a fost prima în care Florescu a cedat lanterna roșie, reușind să obțină locul 19 pe grila de start. Foarte mulți adversari din marile întreceri mondiale de karting are și acum sportivul nostru, cel mai sonor nume fiind Mick Schumacher, pilotul german care în această cursă a luat startul chiar din fața lui Petru Florescu. Tot din Germania vine și Sofia Floersch, o altă adversară și în același timp prietenă cu Florescu încă din perioada când cei doi abia împliniseră 13 ani. Probabil din politețe, la sfârșitul cursei respective, Florescu i-a cedat locul 19 sportivei din Germania, românul trecând linia de sosire la capătul acestei manșe pe 21, în timp ce Mick Schumacher a terminat pe 13, poziția de pe care luase startul chiar compatriota sa, Sofia Floersch. Sunt doar câteva curiozități între cei trei sportivi, care ani buni au fost adversari și prieteni în anticamera marilor întreceri de automobilism, așa cum este catalogat kartingul. Caravana celor 24 de monoposturi din Formula 3 continuă cu etapa a 5-a programată în weekendul 27-28 iulie pe circuitul Spa-Francorchamps din Belgia.